Acum 5 minute am primit un apel de la curier că am de ridicat un colet din Marea Britanie, din Anglia. Lucru foarte interesant este că eu nu am comandat nimic din Marea Britanie care să aștept un astfel de colet. Dar se pare că o să este așa ceva de la Evolution. O să vă pun la curent imediat despre ce este vorba, tocmai mi-am dat seama de lucrul acesta. Hai să vă spun care e povestea cu acest pachet. În urmă cu câțiva ani am comandat un circular din Marea Britanie de la compania Evolution Power Tools. I-am făcut un review și l-am postat pe YouTube. O să pun linkul în descriere. Se pare că și cei de la Evolution au văzut review-ul meu, probabil le-a plăcut și au luat legătura cu mine ca să-mi trimită un alt produs pentru a-l testa și a-i face un review. Vreau să vă spun încă de la început că eu nu am plătit absolut nimic pentru acest produs, dar voi fi total imparțial și voi face un review cât se poate de corect și real. Voi prezenta atât părțile bune cât și părțile rele. Hai să vedem ce se află în pachet. Două cutii. Prima cutie, cred că e circularul, nu sunt sigur. Deci s-ar putea să fie circularul aici. Nu sunt sigur, dar hai că vedem acum. A doua cutie o să vedem imediat. Hai să vedem ce se află în cutiuța aceasta. Un manual de utilizare. Adaptor pentru ceva. O altă chestie de plastic, nu știu exact pentru ce folosește, o să vedem imediat. Și două șurubele mici, cu filet metric. O șină de ghidaj. Circularul în sine. Pânza. Made in Japan. Asta e super tare. Ok, cam asta se află în prima cutie. Hai să vedem acum a doua cutie. Țeavă de plastic. Profil de prindere a peretelui fals de rigips, probabil. Lemn cu hol șuruburi. Dita mai cornierul. Bucată de platbandă și o altă bucată de lemn. Cum se asamblează circularul? Avem piesa aceasta mică de plastic, se așează în poziția aceasta, iar aici avem cele două șurubele. Unul vine așezat în partea de sus și al doilea vine așezat în partea de jos. Se poate atașa și acest adaptor, la care se poate pune un aspirator pentru a trage praful și mizeria. Cum se montează discul pe circular? Pe partea aceasta există un imbus integrat. Îl scot afară pentru că o să am nevoie de el. Apăs chestia asta pentru a bloca rotirea motorului. Așez circularul pe motor și va sta fără nicio problemă în echilibru. Trag apărătoarea. Folosesc imbusul pentru a desface șurubul acesta. Aici există două discuri. Atenție, când le așezați, să le așezați exact în aceeași poziție din care le-ați scos. O să pun primul disc înapoi. Când montez discul acesta de tăiere, trebuie să iau în calcul direcția de rotație. Trebuie să fie aceeași cu marcajele de pe circular. Există un marcaj aici și mai există încă unul în partea aceasta. Așez pânza. Așa. Pun chestia asta înapoi. Blochez rotația motorului apăsând chestia asta. Și acum pot să strâng șurubul acesta. Gata, asta a fost tot. Pun imbusul înapoi.
Și așa se asamblează circularul. Acum este gata de folosință. Dacă vreau să folosesc această șină de ghidaj, se așează foarte simplu. Asta a fost tot. Se poate monta și pe partea dreaptă și pe partea stângă. Ce reglaje există la circularul acesta? Un reglaj pentru unghiul de tăiere merge până la 45 de grade. Se strânge foarte simplu. Se poate tăia la 45 de grade. Și un reglaj pentru adâncimea de tăiere. Din partea aceasta se desface aici și se reglează adâncimea de tăiere. Dacă am nevoie de service și vreau să schimb perile, am acces foarte simplu. Una este pe partea aceasta a motorului, una pe partea aceasta. Se desfacă pe cele acestea, se scot perile și se înlocuiesc. Cablul este de 3 metri lungime, ceea ce este suficient pentru ce aș avea eu nevoie. Îmi place foarte mult că apărătoarea aceasta este de aluminiu, nu este de un plastic ieftin. Aici este iarăși carcasă de aluminiu. Mânerul este destul de ergonomic, îmi place cum se simte. Și hai să o bag în priză să vedem cum se aude. Ce vreau să mai spun este că are un motor de 1200 de W și o viteză de rotație a discului de tăiere de 3700 de rotații pe minut. Este o viteză mai redusă comparativ cu majoritatea circularelor. Nu pot să numesc acesta un review dacă doar l-am scos din cutie și v-am arătat cum se asamblează. Trebuie și testat acum. Un lucru important. De ce este circularul acesta un pic mai special decât majoritatea circularelor din comerț? Datorită discului de tăiere. Uitați forma lui, uitați dinții, au susținere din partea de bază până la vârf, ceea ce le oferă o forță incredibilă și o performanță foarte bună încât pot să tai inclusiv profile de metal până la 6 mm grosime cu el. Hai să vedem cât de adevărată este afirmația aceasta. Orice circular poate tăia o bucată de scândură, dar câte circulare pot tăia plastic, cuie, hoșuruburi de 4 mm, piroane, profil de rigips, aluminiu de 3 mm, șurub de 8 mm, platbandă de 3 mm și cornier de 5 mm cu același disc de tăiere. Folosiți echipament de protecție.
Deci, așa ar trebui să taie un ferăstrău circular al evoluției. De aceea cred că se și numește Evolution. Chiar sunt foarte impresionat în momentul acesta, e prima oară când îl folosesc, sunt foarte impresionat de cum s-a descurcat până acum. Inclusiv la partea finală, la cornierul cel mai gros de 5 mm în metal. Hai să vă arăt acum și îndeaproape cum arată suprafața aceasta. Avem plasticul aici care a trecut foarte frumos, foarte ușor, de parcă nici n-ar fi existat. Un cui, al doilea cui, un holșurub, al doilea holșurub, încă un holșurub, încă unul. Nici nu mai știu ce a fost aici, dar cred că cele două holșuruburi mai mari. Cuiul acela gros de tot. Profilul care, din păcate, nu l-a tăiat în întregime, dar l-a tăiat suficient. Pânza nu a fost suficient de largă, nu a tăiat în suficientă adâncime, pardon. Tabla de aluminiu a tăiat-o foarte ușor. Mai departe, șurubul de 8 mm s-a dus și prin ăsta foarte lejer. Un holșurub pe care l-am băgat în poziția verticală, am și uitat de el, l-a tăiat fără probleme. Platbanda de 3 mm, la fel, un pic mai greu a început, dar după aceea s-a dus destul de constant. Și ultima bucată, piesa de rezistență din punctul meu de vedere, cornierul de 5 mm grosime, un pic mai dificil, într-adevăr, decât celelalte chestii anterioare, dar l-a tăiat și pe acesta incredibil. Deci nici acum nu-mi vine să cred că am reușit să tai așa ceva cu aceeași pânză. După tăietura aceasta prin toate materialele, hai să vă arăt acum cum arată dinții discului de tăiere. Deci absolut nici o ciobitură. Absolut nimic. Dinții sunt cu toții intacți. Deci toți dinții nu au absolut nicio ciobitură. Sunt foarte ascuțiți în continuare. Și, repet, am tăiat metal de 5 mm grosime. Nu degeaba pe pânza aceasta scrie, uitați aici, Made in Japan. Nu știu dacă ați observat în timp ce am tăiat lucrul acesta, dar dacă am o zonă cu șpan, priviți ce se întâmplă în momentul în care apropii circularul pornit de zona aceasta. Șpanul este aruncat de către circular. Din zona motorului, un flux de aer este redirecționat spre zona aceasta din față și curăță zona pentru că eu să pot vedea marcajul după care mă ghidez ca să tai în continuare. Motivul pentru care nu am reușit să tai profilul acesta este că adâncimea maximă de tăiere este de 64 mm. Dacă înclin circularul la 45 de grade, adâncimea maximă de tăiere este de 40 de mm în cazul acesta. Sunt aspecte care simt nevoia să le menționez. Circularul nu pare să fie greu, este destul de ușor. Stă în echilibru dacă îl țin cu o singură mână de mânerul acesta. Mânerul din zona aceasta este destul de ergonomic, îmi place cum se simte, dar hai să vedem totuși cât de greu este. Aproximativ 4,4 kg. Circularul cu cablu și cu discul de tăiere. În continuare rămân foarte impresionat de circularul acesta. Am stat să mă gândesc ce lucruri negative aș putea spune despre el și, sincer să fiu, nu am nici măcar un lucru negativ de spus despre acest produs. Am o observație, în schimb, ar putea fi dotat cu un ghidaj laser ca să mă pot orienta mult mai bine atunci când îl folosesc. În momentul de față se găsește în magazine Brico Depot și aici pot să spun încă o observație. În prezent am întrebat în două magazine diferite dacă se găsește de cumpărat și disc pentru acest circular. Disc pentru multimateriale. Răspunsul a fost, din păcate, nu. Problema aceasta sper să se remedieze în viitorul apropiat. Pentru că este un păcat să ai o sculă atât de faină și când se va uza discul acesta, pentru că mai devreme sau mai târziu se va uza și acest disc, sper să-l pot găsi de cumpărat. L-am găsit, în schimb, pe EMAG. La un preț destul de ok.
Acum, dacă vrei să-ți cumperi acest circular și știi sigur că vei tăia doar lemn, sincer să fiu, nu prea merită banii aceștia. Dar dacă știi că vei tăia un lemn care poate avea și alte chestii prin el, cuie, holșuruburi, alte metale, atunci, sincer să fiu, merită toți banii. Adică, să fim serioși. Tocmai am tăiat un cornier de 5 mm cu aceeași disc. Și încă merge în continuare fără nicio problemă. Nu am găsit nimic altceva care să aibă specificații asemănătoare la prețul acesta. Dacă v-a plăcut review-ul acesta, puteți să mai vedeți și alte clipuri de ale mele undeva pe aici sau aici. Și dacă vreți să vă abonați ca să fiți la curent cu tot ceea ce postez, puteți să dați click pe chestia asta de aici. Sunt Cristian, vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă urez spor la lucru!